DSC off, totul pe sport, 4-wheel drive sport, cutia pe manual, talpă frână, că dacă nu ții talpă frână, nu te înfigi în frână, nu merge launch controlul și se învârt roțile spate, blană pe accelerație, 100! Wow! BMW M5! Ia uitați ce peisaj iernatic avem. Umbrela este ca să nu se ude la valiera, cum s-a întâmplat la clipul cu Dacia Logan versus Hyundai Elantra. Astăzi o să vorbim despre cum a ajuns BMW-ul, nu, altă chestie. Ce au în comun BMW M3, BMW M4, BMW M5, X3M, X4M, X5M, X6M. Toate au ajuns mașini de săraci. De ce? Pentru că nu le vrea nimeni. Am cunoscut oameni care și-au luat M3 Competition, M4 Competition, X3M Competition, totul Competition, X Competition, M8 Competition, că și M8-ul nu se... și nici M8-ul nu vrea nimeni. Sau ce, eu sunt sărac să-mi iau M8, îmi iau M8 Competition, eu sunt sărac să-mi iau M3, îmi iau M3 Competition, sunt sărac să-mi iau M5, îmi iau M5 Competition. Și asta este motivul pentru care proprietarul acestei mașini a prins un super deal la mașina asta. A luat-o mult mai ieftin decât ar fi luat un M5 Competition, pentru că mașina asta a stat și n-a vrut-o nimeni și s-a ieftinit. Pentru că toată lumea Competition, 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 Competition. Și uite așa, BMW a luat un pistol, ăsta e piciorul lui BMW, și s-au împușcat singuri în picior, pentru că acum M3, M4, M5, M8 sunt doar niște sigle pe care nu le vrea nimeni. Toată lumea zice, îmi iau un M550, fac un soft și gata, am M5. Nu e chiar așa, pentru că e altă direcție, altă suspensie, motorul e și el altul, recalibrat și așa mai departe. Nu-ți oferă aceeași senzație. Și M-urile normale, cum e acest M5, sunt niște mașini absolut incredibile, pentru că nu au suspensia dură de la Competition, sunt un pic mai orientate către confort, poți să pui toate dotările pe care le poți pune pe un Competition, aproape. Adică poți să pui și frâne ceramice pe mașina asta. Au jante mai mici, ceea ce înseamnă că nu sunt la fel de rigide. Sunt niște mașini foarte bune, dar nu le vrea nimeni. Și uite așa, M-urile normale a ajuns să fie niște mașini nedorite de la mașini de legendă. M5, E34, E39, E60, chiar și F10 până să apară F10-le Competition. De la mașini super dorite a ajuns să nu le mai vrea nimeni. Asta este. La fel și AMG-ul. Nu mai vrea nimeni E63 când poți să iei E63S. Costă 9.000 de euro pachetul Competition în plus. Nu știu dacă merită, dar toată lumea zice, eu nu sunt sărac să-mi iau non-competition. Hai, astăzi prezentăm noul BMW M5 fără competition, alb, frumos, giugiuc. Păcat că nu-l vrea nimeni. Mașini cu Luci Popa începe. Îți place să stai în natură sau la iarbă verde? Sau ai un service auto și ai nevoie de un laptop rezistent? Sau ești Ernest și alergi cu un laptop în brațe după partenerii care înșală ca să le arăți imaginile cu ce au făcut ei rău? Vezi să scap laptopul. Frate, fac asta de 20 de ani, nu scap niciun laptop. Ei bine, cred că am găsit laptopul potrivit pentru tine. Acer Enduro Urban N3. Are un stat de protecție antimicrobiană și Gorilla Glass, astfel încât poți să-l murdărești cât vrei, că el tot rezistă. Este gros de 2,2 cm și cântărește doar 1,8 kg. Deci laptopul e certificat IP35. Asta înseamnă că porturile sunt acoperite, ai 4 guri de scurgere în tastatură și ai și un aqua fan care respinge apa. Deci fie că ești în natură, fie că te plouă, nu vei avea nicio problemă. Și mai mult, e rezistent și la praf sau nisip. Păi și cu internele cum stăm? Păi simplu, poți să ai până la i7 de generația 11, placă video Nvidia GeForce MX 330, până la 1 TB de SSD și 32 de GB de RAM. Și dacă stai toată ziua în service cu testerul la mașini să vezi dacă au erori, bateria te ține 13 ore. Deci un program de 8 ore nu ai nicio problemă. Și știi ce mai ajută, mai ales în soare? Ecranul ăsta luminos de 450 de niți. Tot la ecran, el este Full HD. Și mai avem aici, ia uite, USB 3. Dar pe partea ailaltă avem mai multe. Pe lângă portul de încărcare avem așa HDMI, încă două USB 3-uri
Și aici avem cititor de carduri, headphone jack și USB-C cu Thunderbolt 4. Și mai avem și Wi-Fi 6 ca să fie rapid, dar ești tare dacă găsești Wi-Fi atât de puternic în pădure. Și dacă îl duci în vârf de munte și îți alunecă, el rezistă la 26 de căzături de la 1,2 m. Și mai mult poate să reziste la schimbări de temperatură bruște, de la -20 la +60 de grade, fără nicio problemă. Mai mult, dacă îl ții la -32 de grade 48 de ore, rezistă. Sau dacă îl ții la 65 de grade 4 ore, de unde n-ai bagi în cuptor? E bine, rezistă și atunci. Acer Enduro Urban N3, noul meu laptop și poate viitorul tău laptop rezistent. Când intri pe configurator la BMW să-ți configurezi un M5, înainte să pui pachetul ăla de 9200 de euro de competition, ți arată o mașină și este fix asta. Opția albă cu jantele astea pe 19, e fix mașina de bază în configurator, însă mașina asta are mai multe opțiuni, chiar foarte multe. Prețul ei de nou a fost 145.000 de euro. Vă dați seama? Ei, gândiți-vă că proprietarul a luat-o la puțin peste jumătate. Da? Atât de mult s-a depreciat mașina asta pentru că nu este competition. Dacă vrei un deal bun la un BMW, ia-ți un M non-competition. Și eu mi-aș lua un M3, tracțiune spate manual, visez la el, non-competition, că nu-mi trebuie, ca în plus. Una din opțiunile pe care le are mașina asta este cheia asta cu display. Cheia display key, slide up to unlock. Așa. Și nu are opțiunea aia pe care am văzut-o la 540i pe canalul lui Mihai, să meargă singură din cheie. Ia uite, până și mașina din... Nu e. Mașina din imagine nu e un competition, e un M normal. E bine, cheia asta, la fel cum a făcut ea furori când a apărut, la fel de ușor s-a și demodat. Pentru că grafica nu mai e la fel de bună și acum nu mai există display key pe BMW-urile noi. De ce? Pentru că acum ai aplicație și poți să folosești telefonul ca aplicație sau ai cheia aia tip cartelă cu NFC pe care o bagi la mașină. Păcat de cheia asta, a fost ceva la vremea ei, acum din păcate s-a demodat. Și cu toate că mașina a crescut în dimensiuni față de F10, F90, că așa se numește, nu se numește M5G30, se numește M5 F90, e mai ușoară cu 40 de kilograme decât un M5 F10. Mai mult, diferența pe Nürburgring, da, între M5 normal și M5 Competition e doar 3 secunde. Adică nici nu simți. Tu nu o să fii niciodată Schumacher sau Timo Glock sau Augusto Farfus sau alți piloți BMW care să poată să ducă mașina asta la limită pe circuit. Deci niciodată nu o să simți diferența aia de 3 secunde între un M5 normal și M5 Competition. Și cu toate că mașina are tracțiune integrală X-Drive, poți să deconectezi puntea față și să faci drifturi. Și mașina asta are recordul pentru cel mai mare drift din lume, cel mai lung drift din lume. 374 de kilometri. Vă dați seama? Vă dați seama? 374 de kilometri. Sunt mulți șoferi care nu pot să meargă 374 de kilometri fără să dea cu ea în gard. Da, să facă drift continuu. Bun, hai să vedem ce avem la facelift. Până să ajungem la faruri, hai să vorbim un pic. Bara fața a fost un pic schimbată, acum este un pic mai ascuțită și cu toate astea mașina pare așa, în culoarea asta și non-competition, pare un Seria 5 cu pachet M. Radarul frontal este încălzit, ceea ce înseamnă că și dacă ninge, zăpada se va topi și radarul va funcționa continuu. Dacă nu e competition, nu scrie competition aici pe grilă și nu ai grila neagră. Și mașina nu are niciun element de shadow line, nici pe faruri, nici pe grilă, nici pe lateral. Și ceea ce înseamnă că arată ca un Seria 5. Și mie asta îmi place, pentru că tot timpul M5-ul a fost discret. Da? E39 M5, nu știai ce trece pe lângă tine. Ei, acesta este spiritul lui M5. O limuzină mare, mega, ultra, giga rapidă. La facelift, mai precis la LCI, Life Cycle Impulse. De la asta vine LCI la BMW, înseamnă facelift, înseamnă o reîmprospătare la mijloc de carieră ca să fie mașina relevantă în continuare. Au schimbat farurile, au rămas tot LED-uri sau lasere, laser doar pe fază lungă, e tot o variațiune a farurilor cu LED, bat până la 600 de metri la faza lungă, semnalizările sau, luminile de zi acum au o formă de L, nu mai sunt invers cum erau înainte. Nu știu, vă plac mai mult farurile astea, mai mult farurile trecute? Spuneți în comentarii. Oricum, la noul BMW Seria 3, noul BMW Seria 7 s-a renunțat la farurile cu laser. Acum, dacă ai dungile astea albastre, înseamnă că ai farurile adaptive LED. Nu mai ai laser light, ai matrix LED
adaptive, doar că nu se numesc Matrix ca să nu pară că au furat de la Audi, da. Acum toate farurile inteligente sunt Matrix LED. Și încă o chestie. Ceața e integrată în blocul optic. Ziceți voi că din spate nu seamănă cu un seria 5 cu siglă de MPA. În afară de mini-eleronul ăsta, avem emblema M5, care nu este neagră, cum este la Competition, și nu este nici de culoarea bronzului, cum este la modelele în performance, M550i, M550DX, 5, M50D și așa mai departe. Stopurile sunt noi redesenate și sunt frozen. Frozen, așa se numește efectul, arată demențial. Ceața e aici, pentru că marșalierul e pe partea cealaltă și ceața este aici, tot cu LED. Evacuarea, nefiind Competition, nu e neagră, da? Uitați-vă ce mișto arată mașina pe alb cu evacuarea gri. Ok, difuzorul este negru, dar nu este negru lucios. Este negru normal. Și da, difuzorul este doar de efect, nu are funcție aerodinamică, este doar așa de efect. Dar ziceți voi că nu arată ca un Seria 5 cu pachet M și cu ceva, un difuzor i-a mai pus proprietarul și cu niște țevi false. La facelift, țevile au fost puțin micșorate și acum avem și filtrul de particule, nu se mai aude la fel de mișto mașina, dar o să vedem că se aude totuși bine. Avem un V8 sub capotă. Dar îmi place efectul ăsta de slipper. Și ce mai îmi place e că mașina a venit cu jantele alea stock de 19 și au carne pe roți static ca să fie confortabilă mașina, să nu-ți clănțene dinții, să nu-ți rupă ficații pe gropi. 19 inch, Pilot Alpine 5 acum că are anvelopele de iarnă, 2,75 pe 40 pe 19 pe față, 2,95 pe 40 pe 19 pe spate. Este exact dimensiunea la care aș lua eu mașina. Și uitați aici, emblema M5, da, cromată. Și mai e o chestie, mașina venea în standard cu aceste ornamente cromate, însă mașina are o opțiune să le aibă satinate, opțiune în plus. Da, seamănă cu ele cromate, dar sunt satinate și se murdăresc foarte ușor la spălătorie. Și toată lumea știe că emurile au oglinzile astea decupate, așa, pentru aerodinamică. Ei bine, la Competition sunt de carbon. La astea sunt albe. Și ce bine arată! Și încă o chestie, mașina are plafonul din carbon greșit. Nu, este plastic ranforsat cu fibră de carbon CFR, pe materialul pe care îl folosește BMW. Și dacă o să-l rog pe frumosul meu cameraman să vină să ne arate, nu avem pragurile de M5 Competition, avem pragurile de M5 normale și îmi place că proprietarul și-a luat praguri de seria 5, nu și-a luat praguri de M5. Vedeți? Scrie 5 pe ele. Tare. O să intrăm și la interior cât de curând, dar ia, stai un pic să vă mai arăt ceva. Ce se întâmplă dacă vrei să-ți închizi ușa și mașina are soft close și tu îți prinzi degetul aici. Hopa, ți-a prins degetul. Da? Deci, până să apuci tu să tragi de ușă, ți-a prins degetul nasol. Până și eu mi-am prins odată degetul aici, mi-am prins vârful unghiei și am suferit 2 luni după chestia asta. Mare atenție dacă aveți copii la ușile cu moft, soft, close. Haideți să jucăm un pic cu cheia. Swipe up, da? Closed. Ia. Windows closed. Nu? Da, doar îți spune. Nu poți să le deschizi. Poți să le deschizi din cheie, dar nu de pe display. Vehicle information, 450 range. Are full-ul făcut. Aha, ne scăldăm în bani astăzi. Mașina are keyless, evident. Nu poți să ai M5 fără keyless. Ba, cred că poți să ai. E M5 fără comfort access, că m-am uitat eu pe configurator. Așa. Dacă vrei să închizi mașina din degețel și ți-ai apăsat, se închid ușile. Și nu mai are rost să arătăm că trebuie să țin umbrela în mână, dar mașina are și protecția la geamuri ca să nu-ți prinzi mâna, capul, copilul, nevasta și așa mai departe. Sau geamuri antiprost, cum îmi place mie să le zic. Altceva? Portbagajul electric, da? Întrebarea este, ia vină cu aici să arătăm chestia asta. Seria 5, apa curge pe aici și niciodată nu-ți va intra apa în mașină. Și dacă vrei să o închizi din cheie, la BMW ți-e apăsat. Bă, dar o chestie ce nu-mi place mie la cheia asta e foarte, foarte butucănoasă. Deci super, super butucănoasă. Evident, după aia când vrei să o închizi, arrivederci.
Și bipul ăsta de BMW, așa să audă lumea, știi? Ești într-o parcare, a venit cu mașina, încui mașina, pip, pip, a venit omul cu BMW-ul. După aia se uită la mașină și zice, ia uite-l pe ăsta, are 520 de și a pus siclă de 5 pe ea. Toată lumea știe că mașina asta are și keyless în spate, da? Și o deschizi așa și bipăie, jur că sunetul ăsta devine enervant după un timp. Avem un avocat rezervor 68 de litri și nu uitați că mașina asta, nu competition, face sfertul de milă în mai puțin de 11 secunde, face în 10-9. Am impresia că în competition face 10-7, 10-8, deci nu e cu foarte mult mai rapidă, dar o să ai nevoie de benzină dacă faci sferturi de milă. Fiți atenți aici. Deschide bușonul foarte frumos și încet. Concentrație de etanol până la 25% poți să pui și ai și un QR code pe bușon. Am impresia că acolo e ceva cu service. Da, intri pe QR code și te duce la service. Așa cum se întâmplă și la Mercedes. Îți spune ce să faci în condițiile în care se strică mașina sau ceva de genul. Însă, dacă nu închizi bușonul de tot, mașina îl deschide din nou. Stă un pic blocat. Așa. Bum, se deschide din nou ca să-ți dai seama că l-ai uitat deschis. Foarte tare. Și dacă tot suntem aici, hai să arătăm și protecțiile astea. Sunt niște extensii care acoperă jantele, astfel încât jantele să nu fie ieșite în afară, pentru că nu ai voie să ai janta ieșită în afară și au pus aceste extensii astfel încât caroseria să fie mai lată decât jantele. Dacă tu îți pui distanțiere și îți faci mașina mai lată, asta e problema ta. Dar în mod normal nu ai voie și nu vei vedea niciodată o mașină care să aibă roțile ieșite în afară. Doar în față la unele mașini, roata față e mai ieșită un pic decât bara față. Acolo ai voie. Dar în rest, pe spate și pe lateralul mașinii așa, nu ai voie. Și ca să vedeți că nici măcar lui BMW nu-i pasă de M5 și doar de M5 Competition, lăsăm la o parte că mașina asta costă la bază 126.000 de euro, da? Mai pui 9.200, 135.000 un M5 Competition Kel. Deci e o mașină importantă. Are tracțiune integrală, amortizoare adaptive. Suspensie multilink, da? Bare stabilizatoare active. E mult mai întărită față de un seria 5 normal și față de M550i, pentru că, la fel cum zic ăștia, mi-au M550i, fac soft, o duc și arată ca un M5, se duce ca un M5. Nu, mașina asta e mult mai ranforsată decât un seria 5 normal, chiar și decât M550i. Ei bine, la facelift, mașina nu a primit nicio revizie tehnică, da? Pe când pachetul M Competition, pe lângă faptul că e mai sportivă, mai joasă, are altă direcție, are elemente de carbon și așa mai departe, a primit la facelift o suspensie și o direcție îmbunătățite. Pe când M5-ul normal, fie au crezut ei că e suficient de bun, fie efectiv nu le-a păsat, că oricum nu o cumpără nici dracu și au lăsat-o așa. Au lăsat-o așa, deci practic nu le pasă de această mașină. Dar lasă, că sunt oameni deștepți care le cumpără la bani puțini și se bucură de ele. Leu cu leu până la BMW. Deci dai 126.000 standard, 9.200 pachetul în competition și dacă vrei frânele ceramice mai dai 9.000 de euro în plus. Eu zic că la un M5 normal nu merită să dai banii ăștia în plus, pentru că frânele oricum sunt suficient de puternice și ai discuri ventilate și perforate și față și spate. Însă, spre deosebire de un seria 5 normal, pe asta nu poți să pui direcția integrală. De ce? Pentru că deși ar fi mașina mai manevrabilă și diametrul de bracaj ar scădea de la 12,6 metri la ceva mai puțin, la orice mașină cu direcție pe punte spate, sau orice mașină pe care am condus-o eu cu direcție pe punte spate, se pierde din feeling și e un feeling nenatural. BMW știe asta, așa că au renunțat la puntea directoare spate. Și vă mai dau un exemplu. La Megane RS4 ai for control, dar la versiunea aia de top, ERS, Trophy, Cup, cum s-o numi, că am uitat, cea mai de top, au renunțat. De ce? Pentru că e mașină de circuit, a făcut nu știu ce record pe Nürburgring, care, apropo, se apropie ca timp de asta, deci unde a ajuns Megane-ul, au renunțat la puntea directoare spate pentru că nu aveai feeling la limită. Ca să vedeți cum BMW și alți producători încearcă să mai stoarcă niște euro și dolărei de la voi, centurile de siguranță M nu sunt standard pe M5, fraților.
poți să ții centuri de siguranță pe un 114D cu pachet M, 116D cu pachet M sau ce vreți voi, un 318i cu 3 pistoane, dar nu vin în standard centurile de siguranță M pe mașina asta. Și eu am văzut fișa de configurație a mașinii și n-am văzut chestia asta. Știam că e opțiune. N-am văzut chestia asta și am zis, n-are cum. N-are cum. A trebuit să văd cu ochii mei. Și ca să nu ziceți că vă mint, da? Și ca să nu ziceți că vă mint, ia uite seria de șasiu. WBS. Este M adevărat, da? Nu este o făcătură. BMW M Power pe capac și așa mai departe. Apropo, dacă vrei capac de fibră de carbon la mașina asta, 1500 de euro pentru un capac de fibră de carbon, dacă vrei așa ceva. Mașina are antifonare, da, are amortizoare, pe aici se bagă lichid de parbriz ca la majoritatea BMW-urilor, dar uite că VBS și nu are centurile de siguranță M. Băga mea și piciorul, acum trebuie să desfac din nou. Măcar la asta nu trebuie să te murdărești pe mână când deschizi portbagajul, pentru că ai sistem hâț, Johnule, cazacioc sau cum... Ce ai făcut, băde? Trebuie să dai odată, nu trebuie să dansezi așa. Bă, ce-i drept la BMW, măcar funcționează chestia asta mai bine decât la alți producători. Și avem același portbagaj de pe seria 5, ceea ce înseamnă că adios amigos, roată de rezervă. Oricum la BMW, având tracțiune spate, cardanul acolo, plus diferențialul ăla Active-M cu torque vectoring stânga-dreapta, n-ai unde să mai pui roată de rezervă, dar ai o deschidere de 113 cm, ai o adâncime de 108 și am impresia că lățimea minimă e undeva la 80 și ceva, 83, am uitat cât e, am măsurat mai devreme, dar am uitat, vreo 83 cm, un portbagaj încăpător, dar cu toate astea nu foarte bine compartimentat. Oricum, este un portbagaj mai mare decât la un Logan, spre exemplu, și un portbagaj de mașină de familie. Nu ai nevoie de mai mult. Dar n-ai roată de rezervă. Capitonajul e ok. Nu prea am de ce să mă plâng. Nu e el cel mai moale, dar la BMW am observat că e rezistent. Și dacă vrei să-l închizi, hop, hop, hâț, ha! Ia uitați camera, uitați cum e plină de praf, plină de mizerie. Trebuie să dai și să ștergi acolo frumos. Și chiar dacă mașina nu are cei 25 de cai putere în plus, cum îi are X6M Competition, M5 Competition, mi-am adus aminte că am filmat X6M Competition, da, are același motor, tot S63 V8 de 4,4 litri, bazat pe N63, care a fost primul V8 supraalimentat de la BMW, un motor din aluminiu, cu valvetronic, cu vanos, cu injecție directă, cu turbine twin scroll și e hot V. Turbinele sunt în interior și galeria de evacuare este încrucișată pentru a menține pulsurile evacuării constante. Și evident e un motor superb, 600 de cai putere la 6000 de rotații pe minut, nu foarte sus, dar pentru un V8 supraalimentat destul de bine, 750 de Nm între 1800 și 5600 de rotații pe minut. Și indiferent că ai M550i, M5, M5 Competition, M5 CS, ai același cuplu, 750 de rotații pe minut. Cred că nu duce cutia mai mult, e ZDF-ul 8HP, evident pregătit pentru o astfel de mașinuță. BMW a recunoscut că schimbările de treaptă nu sunt la fel de rapide cum sunt la un dublu ambreiaj, dar rezistă cutia mai bine la forjă, mașina are launch control, la 2000 de rotații pe minut între 8-a ai 130, cam așa, aproape 130 de km pe oră, deci motorul merge relaxat pe autostradă. Consumul nici nu mai contează la o mașină de genul ăsta, pentru că face 103,4 secunde, are 2 tone și e plafonat la 250 de km pe oră. Evident, dacă îi scoți limitarea, se duce în 305 km pe oră cu M-Driver's Pack, cu frânele ceramice, cu absolut tot ce poți să pui pe ea. Asta e o mașină de 300 de km pe oră, dar în standard e limitată la 250 pentru că există un gentleman's agreement pe care mulți îl încalcă acum, mă refer dintre producătorii germani, mulți îl încalcă și duc mașinile la 280, 305 km pe oră, cam aici sunt limitele. Oricum, mașina e mega rapidă și vă garantez că dacă o să conduceți un M5 și un M5 Competition side by side, nu o să simțiți diferența. La Competition, la facelift, s-a mărit plaja de cuplu cu 100 de rotații pe minut. La asta a rămas la fel. După cum am spus, BMW nu-i pasă de M5, doar de M5 Competition. Dar vă garantez că nu o să simțiți diferența la cum trage. O să vedem
și noi puțin mai târziu. Cum trage. Haha. Vezi ce înseamnă să fii scund? Pentru că n-am văzut că scrie M5 pe protecția asta termică. Interesant. Deci este strict de M5. Sunt curios dacă este compatibilă cu capota normală de seria 5. Sincer, nu văd de ce n-ar fi. Hai acum să auzim cum sună. Ia, hai să vedem evacuarea. Apropo, pe M5 poți să ai evacuare sport, costă 1500 de euro. Nu am văzut ca mașina asta să aibă în configurator evacuarea sport, dar mașina are buton sport pentru evacuare. E posibil să n-aibă evacuarea sport. Așa că hai să vedem cum se aude V8-ul ăsta de 4,4 litri și supraalimentat, și cu filtrul de particule, și fără evacuarea sport. Să vedem, e un M5 sau nu. Oricum toată lumea își pune evacuare pe mașina asta. Sună blană. Unul din ăsta cu evacuare sună demențial. Rupe. Hai să-l auzim. Deci, cum se aude? Să spuneți voi în comentarii, o să vedem și la proba de condus cum se aude. Ce interesant este că pe M-Competition, pe M5 Competition Facelift a pus și un track mode. Aici ai doar road și sport. Da, și asta este pe sport, pe M2 cu evacuarea. Filtrul de particule, nefiltrul de particule? Spuneți în comentarii. Îl invităm în scenă pe Nelu Ciocănelu, care are marginea dreaptă, deci nu se zgârie nimic, da? Nu vă mai speriați, atâta că nu dau tare. Materiale sunt moi, nimic nu se aude. Moi, da un pic mai tare. Moi. Cotiera moale. Deci nu prea găsești plastice ieftine pe aici. Ia, torpedou moale. Mamă, ești nebun? Deci peste tot materiale de super mega calitate în M5. Oricum, cusături peste tot. Pielea merino vine în standard, o să vorbim despre scaune imediat. În M5 n-ai ce materiale proaste să ai. N-ai nici pe volan. Nu, efectiv nu. Bun, hai să vorbim despre scaune. Care sunt scaunele de M5 cu piele merino, confortabile, reglabile electric. Scrie M5 pe ele și se luminează doar atunci când intri în mașină. Ce trebuie să știți este că scaunele sunt reglabile electric, dar uitați-vă, așa cum avem memoriile aici cu touch, așa sunt și butoanele de la scaun. Eu nu reglez nimic, dar eu ating ceva și îmi spune ce pot să reglez. Vezi? Au multiple reglaje, da, și pernuțele laterale și tot, susținerea laterală e bună, sunt scaune foarte confortabile, deci nici nu recomand alte scaune pe M5. Și mai e o chestie, uitați-vă la asta. Pe scaun scrie M, nu scrie M5, ca să poată face un singur design pentru toate sistemele de infotainment care au scaune de M. Bă, dă-i dracu, bă. Hai să vorbim și despre volan. Reglabil electric cu acest cozoroc, ca să nu-ți dai seama. Ia uite motorașul, ești nebun? Ce tare. Ha! Nu știa că cozoracul ăsta e... Bine, că dacă dai volanul în sus, evident că se mișcă și cozorocul. Dar e interesant că poți să ridici tu manual cozorocul. Uite, asta nu știam. Da, volanul tot gros, tot pe padele din plastic, tot un pic depărtate, dar ai butoanele M1 și M2 configurabile. Și poziția la volan, în general, e una bună. La M5-uri, din câte am condus eu, n-am găsit o poziție proastă la volan. Chiar n-am găsit. Spații de depozitare. Buzunarele sunt micuțe, dar măcar ai loc pentru o sticlă. Mai ai aici un spațiu de depozitare cu wireless charging, o cotieră destul de încăpătoare, ai USB-C-uri, un torpedou și el amortizat, iluminat. De data asta nu e refrigerat, dar este capitonat. Seria 5, M5 implicit, nu e o mașină care să zici că vai câte spații de depozitare are. Suficiente. Hai să vorbim despre ergonomie. Memoriile la scaun, comenzile la scaun, geamuri și oglinzi, oglinzile rabatabile electric, comenzile pentru lumini. Și așa îți dai seama că mașina este de o generație ceva mai veche, pentru că încă avem rotiță, nu avem altceva. Butoanele de pe volan
după ce te înveți cu ele e bine. Acum le-au stricat pe BMW-urile astea noi, nu mai sunt la fel de intuitiv puse. Butonul de start, start-stop, avarii și sisteme de asistență despre care vom vorbi imediat, comenzile pentru audio, schimbare de post de radio sau melodie, comenzile climatizării sunt în parte butoane fizice, în parte cu touch. Am văzut că se mai strică din când în când motorașele astea. Te duci aici la meniu și dacă ai și funcția aia de parfum, îți mai apare aici un buton cu parfum și intri tu în meniu și vorbești despre parfum. Dacă te duci la meniu, ai aici toate celelalte comenzi, inclusiv ventilație și climatizare auxiliară. Practic voi îi spuneți Webasto, dar așa se numește doar firma care face chestia asta, nu se numește și sistemul. Avem și pachet de fumători cu brichetă, n-am mai văzut un BMW cu brichetă de nu știu cât timp. Comenzile pentru iDrive, evident mașina are și touchscreen, că sistemul de infotainment s-a modificat. Avem și gesture control, dar proprietarul a oprit funcția. Da, SP off, setup, dacă vrei să te duci la setări și nu le-ai configurate, să ți-l faci tu, adică nu pe M1 și M2. Dacă vrei tu să ți le configurezi, motor cu efficient chassis, steering, X-Drive și așa mai departe, MX-Drive de fapt, care transmite mai mult cuplu către puntea spate și evident poate fi deconectată. Și dacă te duci la two-wheel drive, se dezactivează cu totul, toate sistemele. Evacuare, senzorii de parcare, frână de parcare și auto hold. Ergonomia e bună. Însă, uitați-vă la schimbătorul ăsta. Suntem în parc, trecem în drive, mai trecem o dată, așa o trecem pe manual tot în dreapta. Dacă vrei să o schimbi pe manual, neutru, marș arier. Dacă o treci în parc, nu mai iese singură. La schimbătorul ăsta nu mai iese singur. Exact ca la X6 nu mai iese singur. Trebuie să-l dai tu și tot în parc este. Adică poți să o ții așa și să fie în parc dacă vrei așa ceva. Ok, cele 3 setări pentru cutia de viteze, cât de rapide să fie schimbările de treaptă, dacă vrei să fie mai violente, dacă vrei să fie mai line. Acum, mi se pare un pic complicate chestiile astea. Poți să te duci aici să configurezi butoanele M1 și M2 exact așa cum le vrei tu. Cam complicat dacă e să mă întreb pe mine, sincer să fiu. Dar ergonomia în principiu e bună. Pe Facelift am primit un tablou de bord nou, da, care să fie în ton cu iDrive 7-le. Și ai două moduri. Ăsta e Road, ăsta este Track. Dacă vrei să schimbi informațiile, le poți schimba de aici, de la BC, Board Computer. Nu e mare scofală. Mie îmi place evident modul ăsta de sport, cu destule informații, presiunea în turbină, avem temperatura apei, avem temperatura uleiului și așa mai departe, consumul, exact ce vrei. Nu-mi place modul normal pentru că ai turometru pus invers, e absolut oribil dacă e să mă întrebați pe mine. Și aici avem camerele și senzorii care monitorizează ca tu să ai ochii ațintiți la drum tot timpul pentru tempomatul adaptiv cu menținere de bandă. Și acum hai să trecem la iDrive 7. Deja avem iDrive 8, așa că nu o să mai intrăm foarte mult în detalii, dar o să vă arătăm așa. Avem widgeturi pe care le poți personaliza cu diverse informații, depinde la ce vrei tu să te uiți în momentul acela. Media nu ne interesează, communication nu ne interesează, navigație nu ne interesează că nu folosește nimeni. Toată lumea folosește Apple CarPlay și Android Auto. Mergem la car, mergem la driving information, energy flow, sport displays, să vezi putere și cuplu și consumul dacă vrei chestia asta. Ne întoarcem, mergem la M-Menu, configure M1, M2, uite așa ți le configurezi în funcție de ce vrei tu pe fiecare în parte. Nu trebuie să fie M2 mai sportiv ca M1, cum vrei tu. Head-up display-ul poate fi configurat și el. Avem un head-up display foarte bun, iată că îl arăt eu acum. Îi dau cu zoom. Uitați aici frumusețe de Logan în față, vedeți? Ok, și asta poate fi configurată. Tabloul de bord, da, poate fi configurat și el exact ce v-am arătat mai devreme. Ne întoarcem, mergem la Vehicle Status, Engine Oil, presiune și alte chestii. Mergem la setări, nu avem prea multe de arătat aici, dar putem să arătăm Interior Lighting, putem să arătăm culoarea de la lumina ambientală. Cam astea sunt culorile. Lilac îmi place și mie. Lumină și la sistemul de sonorizare Bowers & Wilkins, care se aude demențial. Sper că nu s-a auzit pe microfon muzica de la radio, că am uitat-o și ne dau ăștia. Mergem la Seat Comfort, Seat Heating Distribution și poți să vezi unde vrei să fie mai încălzit scaunul, la spate, la buci sau la ambele. Mergem la climatizare, meniul l-am văzut mai devreme. Mergem și la butonul personalizabil de pe cheie, care poate fi personalizat cu două chestii.
Experience modes, astea sunt niște prostii, nu le recomand. Car caring, din nou niște prostii, te vitalizează sau te relaxează. E un program de 3 minute care, nu știu, în funcție de ce vrei să facă, schimbă climatizarea, muzica și alte asemenea, nu le-a folosit nimeni niciodată, sunt inutile. Așa, apoi ieșim de aici, mergem la aplicații și avem așa Apple CarPlay, Android Auto sau aplicații instalate și sunt așa. Asistentul personal, Hey BMW, care nu lucrează aici, asistent, dacă se strică mașina și o să se strice că e BMW, așa, vreme, My BMW, Alexa, Car Caring, Experience Modes, M-Lap Timer dacă vrei să-ți înregistrezi timpul pe circuit, mai poți să ai BMW Drive Recorder, adică o cameră de bord, da? Dacă mergem în marșarier, observăm camera, avem sistem de parcare automată, avem Reversing Assistant, dacă mergi 50 de metri în față și faci așa, în spate când vei da, mașina va merge fix așa, o să o arătăm la proba de condus. Camera Picture, ia să vedem, contrast și alte chestii. Da, mașina asta are doar cameră spate, nu are și altele. Rear view camera și parking sensors. Da, apoi mai avem sistemele de asistență și avem așa, all on, dacă le pui pe all on, cerculețul va deveni verde, dacă le treci pe individual, atunci va fi portocaliu și dacă apeși pe all off și ca să le dezactivezi pe toate, trebuie să apăsat pe butonul ăsta 3 secunde și dispare cerculețul de protecție din jurul mașinii. Dai pe all on și se face verde, așa cum am spus. Individual este așa, doar dacă ai ceva dezactivat. Și am dezactivat eu lane departure warning, care era pe medium. Și acum, dacă treci pe individual, ar trebui să fie tot verde că sunt activate. Dar aparent mai durează ceva. Te duci la all on, uite, vezi, din când în când mai dă un bug din ăsta și nu se face verde chiar tot timpul. Și cam așa este sistemul de infotainment iDrive 7 la BMW. Deja s-a trecut la iDrive 8, urmează iDrive 8,5 pentru mașinile cu motor longitudinal și iDrive 9 pentru motoarele amplasate transversal. Deci cam acesta este sistemul de infotainment de la BMW. Locurile din spate sunt ca la un seria 5 normal, cu spațiu de seria 5, am mai testat eu seria 5, climatizare, USB-uri, poți să ai și scaune încălzite dacă vrei. Deci mașina asta e dotată, îi lipsesc probabil camerele 360 de grade și vreo 2-3 alte chestii. Eu zic să nu ne mai lungim, să mergem naiba să o conducem odată. Bun, M5, M5, mergem cu ea pe Sport Plus, pe Sport, nu ne mai interesează altceva. Oricum pe normal se conduce ca un seria 5, suspensia e mult mai confortabilă decât în competition, vizibilitatea e bună, în spate e bună, te simți ca într-un seria 5. Bă, dar scaunele astea sunt incredibile, mă. Incredibile cum te țin și sunt și confortabile. N-ai nevoie de scaun scoică, scaun sport. E absolut demențială. Fiți atenți aici. Da? Uite, punem engine-ul, motorul pe efficient, dacă nu mă credeți. Da? Fiți atenți aici. Și trage ca nebun. Deci capul meu e pe spate. Da? La o pedală de accelerație ușoară. Ușoară. Mașina asta mănâncă pământul. Ia să trecem pe manual. Îi dăm a 7-a, da? A 7-a. Ia. Urcă, aia 8-a. Urcă, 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 urcă. Față de motorul de pe de pe M3 de fapt. Adică S58-ul. Ăsta are mult mai mult cuplu. Trage ca nebunul de la turații joase, pe când ăla, fiind un motor mai mic, nu are atât de mult cuplu intrinsec așa. Ia să vedem. A 7-a, a 8-a la 1000 de rotații pe minut, da? Ia, pe manual. Urcă ușor, că e V8 și după aceea ușor, ușor urcă, urcă, urcă. Și asta pe efficient, da? Trecem pe Sport Plus. E altă mâncare de pește. Deci poți să mergi cu a 8-a cu mașina asta oriunde. E oricum e mai rapid a 8-a decât a 3-a la multe mașini. Fabulos. Fabulos. Dacă e să trecem suspensia pe confort, tati e S-Class. Deci n-ai treabă cu mașina asta. Pe orice groapă, orice denivelare, orice. Uite ce s-a muiat suspensia. Trădâm, trădâm. Da? E tare. Direcția e pe sport. Lăsăm suspensia pe Sport Plus unde mai simțim drumul puțin. Punem direcția pe confort. Pe confort direcția e rapidă, nu zic că nu e, dar e ușoară așa. Și cumva e un pic vagă. Îți ia așa din feeling.
Hai să trecem pe drive. Ți-a un pic din feeling așa. Uite ce ușoară e. E bună de oraș, e bună de mers cu ea așa. Dar pentru prima dată parcă prefer direcția pe sport. Marele minus al acestei mașini e faptul că direcția te izolează de experiența de condus. În sensul că nu prea știi unde e puntea fața, așa, e un pic vagă. Am condus și M5, și M5 Competition, și M5 modificat, și de toate am condus. Niciuna nu pot să spun că mi-a plăcut la direcție. Acum e și ud pe jos, avem și cauciucuri de iarnă și tot vagă se simte, dar nu știu dacă într-adevăr n-au făcut nicio modificare la facelift, dar pe sport direcția chiar e ok. În sensul că asistența nu e redusă atât de mult încât să-ți ia din plăcere. N-ai mare plăcere, dar așa, zic și eu. Hai să vorbim despre cutie. Suntem în drive și acum cutia schimbă cel mai linia, să vedem. De fapt, trecem pe efficient ca să schimbe naiba treapta. Nici nu simți. Da? Dar dacă treci ferocitatea pe 3 și o lași să schimbe ea, mai simți ceva. Ideea e că e foarte greu să lași mașina în drive să-și facă treaba cu motorul pe efficient și cu cutia pe cel mai feroce mod. Ia, schimbă între a 5-a, ia. Îi dă? Nu prea îi dă. Pentru că cu toate că ai motorul în efficient, având ferocitatea mare, ți-o turează un pic mai mult. E ciudat. Nu ți-o schimbă la turații joase feroce așa. Deci îți ține și turația sus, dar și ți-o și schimbă. Mă rog, hai să, cât mai avem curbe, hai să ne bucurăm un pic de mașină. Totul pe sport, 4-wheel drive sport, ESP-ul un M-Dynamic Mode, DSC-ul de fapt, DSC dezactivat și tracțiunea activată. Hai să vedem cum merge un M5. Bă, și primul lucru, mănâncă pământul. N-ai timp să te pregătești pe linia dreaptă de următorul viraj, că vine prea repede. Nu simți masa de 2 tone decât când mașina e încărcată. Și după aia, la orice ieșire din viraj, tu nu mai ești la ieșirea din viraj, tu ești la intrarea în următorul viraj. Păi, pe downshift, pe sport, pe cea mai feroce treaptă, nu schimbă ca un dublu ambreiaj, nu schimbă ca un PDK. Uite ce lină e, cu suspensia pe Sport Plus, pe dâmburi, e foarte lină suspensia, e confortabil, amortizează bine și e și silențioasă. Asta pentru că ai jantele alea pe 19 cu carne pe ele. Bă, te duci. Faza e că motorul ăsta e motor de cuplu, nu e motor de putere, nu țipă, nu urlă. Da? Nu are cine știe ce muzicalitate, dar e V8, e... Știi, uite, e V8 așa, stai, e V8 așa și după aia când e... și se duce, știi? Efectiv simți cum trece lumea pe lângă tine. Ești ca un pasager într-un TGV, într-un tren la gran viteză. Deci fix așa te simți. Știți cum e avionul când decolează? Așa e și mașina asta. Ești un pic izolat de experiența de a conduce, dar efectiv, de fiecare dată când apeși pe accelerație, tu te duci în spate și lași mașina să facă ce are de făcut cu tine. Nu simți viteza în ea, simți doar cuplu și puțin mai târziu puterea. E ireală. Și eu zic că e un daily și un all-rounder mai bun decât un M5 Competition. La prețul care s-a plătit pe mașina asta, e greu să crezi că găsești ceva mai bun, așa ca mașină de daily, ca mașină de orice. Faza e că dacă vrei să te joci cu ea pe 4-wheel drive sport și cu DSC pe M-Dynamic Mode, mașina nu prea fuge, dar dacă vrei să treci pe 2-wheel drive, atunci uite așa te învârți. De așa, că nu poți să o ții. Și asta am văzut eu pe pielea mea pe circuit cu alte M5. Dar na. Un M5 din ăsta e o mașină mult mai bună decât un M550 și una mai bună e sweet spot-ul acolo față de un... Uite, fuge, dar trebuie să o bruschezi tu puțin și la viteza la care trebuie să o bruschezi să fugă
deja îți pierzi permisul. Adică nu poți să faci asta la viteze mici. E o mașină foarte capabilă, fuge, te poți juca cu ea, dar la viteze mari. Bine, poți și la viteze mici să o bruschezi, să te învârți cu ea pe loc, dar nu ăsta e scopul. Scopul este să conduci și să intri într-un ritm și să te bucuri de ea. Poți să intri într-un ritm cu mașina asta, e totuși grea. Uite, acum eu am și ghete groase, dar nu prea am încredere în pedala de frâne și când frânezi se simte o mașină grea. Ai toată masa asta care vine spre tine, nu se urcă neapărat pe tine, dar simți masa. Asta nu e o mașină stop-start, viraj, nu știu ce, asta e o mașină de ritm. De ritm, stânga, dreapta, față, spate. Și nu contează în ce treaptă ești, poți să o lași în absolut ce treaptă vrei, că ea se duce. Vrei să depășești cu a 8-a, depășești cu a 8-a. Vrei să depășești cu a 3-a, depășești cu a 3-a. Da, dar modul cum trage, deci nu simți diferența între asta și competition în niciun caz. Deci dintre toate mașinile actuale care au S63 pe ele, deci M5 Competition, M8, M8 Competition, X5M, X5M Competition, X6M, X6M Competition, asta e cea mai bună. Deci asta le face pe toate. Mai confortabilă decât un X6M Competition, probabil mai confortabilă decât un X6M, mai manevrabilă decât toate, mai ușoară decât M8, ai vizibilitate mai bună, spațiu mai bun de tras. Gata, și ai ajuns la viteză de DN. Ce mai vrei? Ce mai vrei? Ce mai vrei? Și te-ai și distrat un pic la ieșirea din viraj. Ce mai vrei? Într-adevăr, după cum am spus, mai toate BMW-urile noi te izolează un pic de experiența de a conduce. Schimburile de treaptă nu sunt cele mai rapide, nu sunt fulminante, nu sunt PDK-iste, LDF-iste, Lamborghini Doppia fricționiste, cum vreți să-i spuneți. Nu sunt S-tronichiste. Dar e cuplul ăsta monstruos. Oricum cutia e mai bună decât ce găsești pe E63S, spre exemplu, sau pe AMG GT 5363S, ce mai vrei tu. Este o mașină care face sfertul de milă în mai puțin de 11 secunde. Și vă garantez că și pe ploaie tot îl face în mai puțin de 12 secunde. Face în 11 secunde și ceva. Ai atât de multă tracțiune și MX Drive-ul ăsta e atât de bine pus la punct, încât poți să faci launch control pe 4-wheel drive sau pe 4-wheel drive sport și abia fuge. Problema este că la 4-wheel drive sport trebuie să dezactivezi DSC-ul de tot, nu mai ai niciun sistem. Ei, dacă faci chestia asta și uiți că ai DSC-ul dezactivat, dacă e un pic ud pe jos sau se întâmplă ceva sau nu știu, faci un launch control, te duci până în 200 la oră și la un moment dat ai pus piciorul pe frână un pic mai tare, uite așa îți face mașina sub tine. Cei drept X3M Competition face mai rău decât asta. Ați văzut la începutul clipului un launch control, dar de dragul clipului mai facem unul. Cutia pe manual, ESP, DSC off de tot. Ne spunem rugăciunea. Ce-i drept? Ok, o Tesla Model S Plaid, o ce vreți voi electric, o electrică cu baterii, poate că e mai violentă, dar e vorba și de emoție, sunet, vibrații. Apropo, mașina asta vibrează mai puțin decât un Serie 5 normal, pentru că are niște suporți de motori activi foarte, foarte buni. Dar, hai să vedem. Alpă frână, te înfigi în frână, launch control active. Tatăl nostru care ești în ceruri sfințească să nu-i dă vie împărăția ta, facă-se voia ta, gata. 100. Că limita legală pe aici e 90. Deci nu avem cum să arătăm mai mult. Și după aia o treci pe M-Dynamic Mode și continui să mergi cu ea. Hai de capul meu! Da, e rapidă, am mai mers cu mașini rapide. Apropo, băieții care trec acum vum, vum, filmează un videoclip. O să-l vedeți pe YouTube mai târziu. Mai târziu, peste o lună, două, când o fi gata. Uhu! M5 facelift. Și știți care e chestia? Ok, nu mai ai manuală, nu mai ai doar tracțiune spate, mașina e grea, poate că nu te implică tot timpul în condus. Bă, dar s-ar putea să fie ultimul M5 sub 2 tone la gol. 1970 de kg la gol. S-ar putea să fie ultimul M5. Bă, ultimul M5 cu V8 nu, pentru că pe XM o să pună plug-in hybrid-ul ăla de 600 și ceva de cai putere. Și ăla va fi clar și pe următorul M5 într-o formă sau alta. Deci nu va fi ultimul V8. Dar s-ar putea să fie ultimul fără electrificare. S-ar putea să fie ultimul la care poți să-i scoți evacuarea, să-i pui țavă goală. Da, și să sperii
3 cartiere. Și tapadelele trebuie să fie mai apropiate și volanul trebuie să fie un pic mai subțire. Un picuț mai subțire. Și ăsta e volanul de M. Da, cu decupaj aici și cu 3 cusături. Dacă n-are astea, nu e volan de M. Deși am văzut pe M850 acum că au pus volanul ăsta, fără butoanele M1, M2, că nu e M, și cu 3 cusături și cu decupajul ăsta. Uite, A4, hai să o subturăm, hai A5, da? Ha! Dacă ești pe manual și spargi pastila de kickdown, nu vrei. A 5-a. Un pic și du-te, tati! Uite. Nici nu vreau să mai merg mai tare, că, na, e ud pe jos, e gheață, zăpadă. Nici nu vreau să merg mai tare, dar poți să te duci cu a 5-a, cred că de la 60 până la 200. Să ai o singură treaptă și să faci tot ce vrei cu ea. Nici chiar până la 200, până la 180 ducea a 5-a. Treptele sunt scurte, sunt apropiate. Mai bună decât S63, clar. Mai bună decât RS6. Am condus RS7, care e aceeași mașină, dar cu altă caroserie. Clar. Clar. Nu încape discuție. Ei. Și mulțumim domnului cu Passatul că ne-a mai temperat puțin. Și cu ocazia asta ne luăm la revedere de la o mașină bună. Băi, bogaților, luați-vă M5 Competition. Că dacă eu sunt sărac, îmi iau M5. Da, asta e concluzia la care am ajuns. Păcat că BMW n-a știut să marketeze mașina asta așa cum a trebuit. M5-ul și-a pierdut orice valoare în momentul în care a apărut M5 Competition. M8-ul n-a existat niciodată, deși există ca și mașină. N-am văzut în viața mea un M8. Doar M850 cu soft și M8 Competition. X6M n-a existat niciodată, X5M n-a existat niciodată, X4M n-a existat niciodată, M3 n-a existat niciodată. Există câteva clipuri pe undeva cu niște M3-uri cu manuală, niște M4-uri cu manuală. Da. M2-ul ce mai are șanse, că la ăla e întâi M2, după aia apare M2 Competition un pic mai târziu. M2-ul mai are șanse să devină o mașină cunoscută. Dar așa, M5-ul, nah. Competition, baby. Dar nu, mie îmi place. Îmi place mașina. Îmi place! Îmi place. Sunetul e un pic, ai un pic de sunet artificial în boxe. Ăsta e adevărul. Ăștia sunt vremurile în care trăim. Noi putem să avem V8-uri americane bolborositoare. Bam, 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 bam. Da. Putem să avem în schimb Corvette-ul C8 Z26 aspirat. Da. Ăla care n-are filtru de particule. Vă mulțumesc pentru atenție. Da. Sper că v-a plăcut și laptopul pe care l-ați văzut mai devreme. Mulțumim celor de la Acer. Vă mulțumesc, ne auzim în comentarii. Ne vedem la un nou episod cu sau fără BMW-uri, dar cu mașini șmechere. M5-ul e o mașină ok. Păcat că BMW n-a știut să profite de chestia asta și să vândă două modele în paralel, și normalul și Competition-ul. A apărut Competition-ul, știți că reprezentanțele nici nu mai comandă ceva fără Competition. De ce o să le comande? Nu le vrea nimeni. Foarte bine. Mai prindeți una de asta, luați-o. E un deal cum nu o să mai vedeți niciodată. Într-o duminică înzăpezită, eu am fost Luci Popa, la cameră Harry Potter, Alex, la editare Bogdanel. Mașini cu Luci Popa se încheie.